Mulțumesc! Cu plăcere! Oh, s-a sunat. Vrei să vii la mine astăzi acasă? Da, desigur, de ce să nu vin? Ok, că trebuie să facem proiectul și da. Da, trebuie să ne facem proiectul ăla și da. Deci, hai să mergem. Da, hai să mergem. Să-mi iau geanta. Haide. Ok, dar stai să-mi iau și eu. Ok, da, așteaptă puțin. Gata, hai să mergem. Bine, haide. Ok, asta este casa mea. Haide, vino. Ok, vin. Ce frumos e la tine acasă. Oh, mulțumesc foarte mult. Ok, hai să încercăm să ne apucăm de teme. Să-mi las aici geanta. Haideți să ne-l facem. Ora 12 noaptea. Aoleu, ce bine că am terminat tocmai acum. Da, și eu sunt foarte obosit. Eu dorm aici. Vezi că e canapea acolo, sufragerie. Ok, mulțumesc. Să mă duc. Aici. Ce confortabilă sunt. Noapte bună, ducesă. Noapte bună, Frankie. Ora 2 noaptea. Dimineață. Să mă duc la baie. Ce mai fi și asta? Iar un bilețel? Mai bine pregătesc ghiozdanele și gata. Da. Gata, am pregătit ghiozdanele, așa că o să trezesc pe ducesă. Ducesă, trezește-te. Da. Haide că trebuie să mergem la școală. Ok, stai să mă duc și eu la toaletă. Gata, m-am dus. Ți-am făcut ghiozdanul. Mulțumesc. Dar nu știu, primesc multe bilețele. Și ieri am primit unul. Oh, păi bilețelele alea știu că și sora mea mai primea bilețele de alea, așa că nu ești tu singura. Să știi că cineva îți face o farsă. Da. Citește bilețelul ca să știu și eu. Ok, ți-l citesc acum. Zice așa, de ce nu mă bagi în seamă? Gigela. Păi știi ceva? Îi scriu și eu lui Gigela asta să vedem ce zice. Gata. Bine, pentru mine, da. Gata. De ce nu ne lași în pace? Ce vrei de la noi? Frankie. Gata, mă duc să-l pun și eu acolo. Gata, mi l-am pus. Ia uite-te și tu la ea. Ok, cât te-ai făcut tu pe acolo, nu vrei să mergem odată și noi la școală, că m-am plictisit de tine. Să mergem și noi la școală, te rog.
Imediat! Ok, te aștept. Dar până faci tu asta, eu îmi iau geanta mea. Ești gata? Da, acum. Gata, sunt gata. Ok, hai să mergem acum. Așteaptă-mă! Ok, deci cam asta a fost. Nu știu când o să mai postez și da, n-am murit pentru că n-am mai avut timp, că am dat teze și de toate. Și de aceea. Și vă mulțumesc chiar foarte, foarte, foarte mult pentru suma de 8 abonați. Și când o să atingem suma de 10 abonați, o să fac un videoclip special care e surpriză. Deci, cât mai repede să vă mai abonați încă 2 și o să aveți un videoclip surpriză. Deci ne revedem data viitoare. Pa, pa!